Bună, prieteni! Azi ne vom juca Brookhaven pentru că am văzut că s-a adăugat un update nou. Uitați! Oh, s-a băgat un carnaval, ceva de genul, nu văd. Și e seară în Brookhaven. După că uite, m-am schimbat avatarul, mi-am pus niște bani și niște steluțe pentru că... Da. Ok. Aici e un carnaval, văd. Dar lumea nu prea e îmbrăcată în carnaval și e cam gol update-ul. Deci, da, e frumos. Deci e chiar frumos, dar nu pot să zic că e foarte important. Adică, da, s-a băgat... Oh, eu pot să conduc... deci eu pot să iau, să conduc mașinuța de acolo. Aici. Adică, bro. Oh my god! Foarte fain! S-a băgat oare o casă nouă? Ia să ne teleportăm noi aici, să vedem. Mamă, câte locuri ocupate pentru casă. Nu-i problemă, ne ducem mai încolo. Că 100% s-au băgat, nu s-a băgat o casă nouă, pentru că... Na, adică, pentru că, din câte știu, da, deci... Trebuie să... Nu, trebuie să fac unlock-ul ăla. Dar cum pot să-l fac? Asta e întrebarea. Mă duc la carnaval să văd dacă pot rezolva ceva acolo. Că sigur e ceva acolo. Da. Ajung mai greu pe aici, dar tot o să ajungem până la urmă. Deci, mirare și în viața reală este întuneric, dar și în Brookhaven e. Foarte fain. Coincidență. Ok. Carnaval. A decorat cineva aici, că aici nu erau chestiile astea puse. A decorat cineva. Da, omul ăsta a decorat. Nu-i problemă. Într-o oră. Într-o oră se va deschide și această chestie. Da, ăla, recordul ăla, nu știu cum, efectiv nu știu. Eu n-am niciun tichet, dar nu știu cum să fac tichete de-astea. Efectiv nu știu cum. Că aș face, dar nu am cum, adică nu pot. Bro, ce heck. Haideți să ne dăm și noi o tură în roată. Să vedem și noi ce-i cu acesta, de ce farmec are. Hai, ne punem și noi cu băieții aici. Nu mă las să stau. Uite că mă lasă într-un final. Mama, am nimerit și eu cu 2 băieți în cabină. Da, asta că nu e problemă. E bun și așa. Sălâtă. Ce? Să sar? Oricum eu vreau să sar. N-au prea multe farmecuri. Deci vreau să sar eu. Am sărit. Da.
Ok. Se pare că aici voi încheia videoclipul cu acest update de azi. Pentru că cam asta e tot update-ul. Am prezentat cam tot ce s-a băgat în update. Deci, uitați, s-au băgat jocuri din acestea. S-au băgat limonadă, roată, mașinuțe, ok, baloane și multe alte chestii. Aici e ca un fel de mini-restaurant, deci nu pot să zic că s-au băgat multe chestii wow, deci cam atât e tot update-ul. O să-l închid azi acest videoclip și poate revin mâine cu un nou videoclip. Vă pup! Bye!